Ce părere ai despre inteligența artificială? E foarte periculos. Cum a zis și Warren Buffett și cum zic și eu și foarte mulți oameni, e extrem de periculos pentru că în primul rând ne atrofiază creierul. Mi-aduc aminte când am făcut prima facultate, când aveam un examen, nu era nici Google, nici nimic. În vreau să știți, seama, mergeai la bibliotecă și căutai, te urcai pe acolo de scădeau rafturile în cap să găsești o carte să poți să-ți iei informații și creierul tău lucra. Bă, poți să-mi iei informații de aici, de dincolo, de pe raft. Adică spunea creierul, când ai AI, îți face totul, nu mai faci nimic. Și dacă nu mergi la sală sau dacă stai în pat 3 luni că ești imobilizat, îți trebuie o perioadă ca să poți să umbli, îți iei un cadru de la și picioarele sunt atrofiate, mâine, așa e și cu creierul, la fel ca piciorul, ca mâna și ca tot, se atrofiază. Internetul ăsta ne atrofiază creierul și ne face proști, de-aia sunt atât de mulți proști. Și cel mai nasol, când ești prost, e ca și când ești mort, suferă doar cei din jurul tău, tu nu dai seama că ești prost deja. Atunci ăia din jurul tău tot suferă, dar tu ești happy, e ca și când ești mort, e la fel. Și asta ne prostește foarte mult. Ne-a prostit destul internetul, acum dacă vin și cu AI-ul, o să ne facă asta vor ei, niște legume. Martie, acum tot așa un AI a reușit să angajeze